Sincer, nu-i punctul meu foarte. Nici eu. Dar tu ce faci de atâtea puncte? Puncte? Ce șmecher ești tu. Eu am 1100 de oameni pe live, dar nu sunt în clasament. Eu am 2, 3 Și buni. și bun, da. Hai, te-a spus cu tap-tap-uri, oameni buni. Deci îmi doare spatele, nu mai pot. De cât timp ești pe live? De 3 ore. Păi de-aia stat în clasament, că eu nu stau, eu stau jumătate de oră, o oră și apoi mă duc mai departe. De-aia cred că nu apuc. Deci ce să stai, altfel nu ai cum să urci. Se joacă în continuu. Noi avem doar, adevărat, noi avem doar bogați, nu am tăiați. Da, la noi sunt bogați, dar oamenii stau mai mult la întrebări, vorbim, uite, eu mi-au prânzul, la mine e ora 5:35, acum... La noi e 7:35. Poftim? La noi e 7:35. Da. George. Deci puteți de E foarte puternic. Cum? Ți-am spus de Fashion Week-ul ăla. În 2-3 septembrie se află la aeroport locația și voi fi acolo pentru promovare și pentru... Am petrecet timp acolo cu toată lumea, numai designer, vestimentar, multe fete. Și e la tine în oraș. E culmea că nu știi. Nu știu, chiar n-am știut. O să fie mișto, o să fie Am mișto. nevoie de 4 trandafiri. Mulțumesc. Dar tu n-am înțeles, George, cine te supără? Sau ce s-a întâmplat? Încă un trandafir ne trebuie. Acum nu vreau să o batem. Vreau să lăsăm să ne batem. Nu cred. Un trandafir, vă rog. Nu cred că ai spus asta. Cristi, mulțumesc. Păi, tu știi de ce, nu, George? Știi tu de ce nu au o problemă cu tine. Vioara mea în casă, fraților. Claudia, mulțumesc. Asculți manele, Patrick. Asculți manele? Țac. Da, băl. Păi și ce? Ar trebui să fii mândru, George. Ar trebui să fii mândru de asta. Zic o demonstrație că ascult, că știu și piesa. Dar par genul care nu ascult. Eu nu ascultam până să fac live-uri. De-aia am întrebat. Andreea, te pup, Andreea. Știi? Serios? De cât timp faci live-uri? Din octombrie. Nu ascultai deloc? Păi te asculti că le place oamenilor sau că au început să-ți placă ție? Păi îmi cer oamenii să le pun. Dar îmi plac și mie. Ce să faci? Vrând nevrând, te-ai acomodat cu ele. Așa e, George. Care e maneaua ta preferată? Nu am niciuna preferată. Dar ce muzică asculti în afară de manele? Orice, ascult orice, chiar orice. Acum ascult 90% manele. Asta se ascultă pe TikTok, adevărat. Ai, nu mai știu. Chiar nu știu. Asculti din astea comerciale din America, din astea sau ce asculti? Orice. Ce auzi populară, sârbă? Îți plac ție, alea, George? Îți plac? Uite, mie nu-mi plac popularele, de exemplu. Nu, Ascult nici manele, ascult, orice, în afară de rock din ăla turbat și populară și sârbe și din ăla, ascult orice, n-am treabă. Și eu la fel. N-am copii, fraților, dar îmi doresc 3, minim. Dorești copii? Mamă. 3 copii, La tu? un da, George. Iubit ai? Na, păi cu cine să faci copii? Câți ani ai? 23. Mulți înainte. Mulțumesc la fel. Tu? 26. Eu, da, nu știu să dansez, mai ales populară, nu, chiar nu știu. Dacă îmi doresc copii? Da, când va fi să fie, îmi doresc, dar acum nu. Când îți găsești persoana potrivită, cu siguranță va veni și timpul ăla să faci copii. Uite că spre norocul meu te-am bătut, să-ți vedem aici Andreea Dască după profil, te văd că... Oh, uite și pe Alex. Alex Te lăsăm să mănânci, Patrick.
Ne mai vedem pe aici. Te pup, seară frumoasă. Ciao, ciao, ciao.